Rezolvăm acest exercițiu folosindu-ne de formula a minus b totul la a doua este egal cu a la a doua minus 2ab plus b la a doua. În cazul nostru, radical din 3x este a și radical din 27 este b. Și atunci dacă aplicăm formula, vom avea radical din 3x la a doua minus 2 ori radical din 3x ori radical din 27 și plus radical din 27 la a doua. Ceea ce înseamnă radical din 3 la a doua este 3, x la a doua este x la a doua, minus 2 ori radical din 3 ori 27 ori x, plus radical din 27 la pătrat înseamnă 27, egal în continuare 3x la a doua minus radical din 3 ori 27 înseamnă radical din 81 care este 9, deci va fi 2 ori 9x plus 27, adică 3x la a doua minus 18x plus 27 și acesta e rezultatul final.